Frica de Domnul este începutul înțelepciunii, ne învață cuvântul lui Dumnezeu. Și am binecuvântat România cu frică de Domnul. E frica bună ce ar trebui să ne țină pe toți pe calea binecuvântării. Acum dorim să rostim integritate peste fiecare din noi. În aceste vremuri grele, de încercare, în care toate domeniile vitale care susțin țara noastră sunt afectate, se cuvine ca, purtați de dragoste pentru aceste meleaguri binecuvântate, să punem osul la treabă, să ne aducem fiecare din noi aportul, să susținem adevăratele valori, să fim integri, să fim cumpătați, să avem o viziune clară asupra ceea ce trebuie să devină poporul acesta. Să ne întoarcem cu reverență către Dătătorul de viață și să ne cerem iertare pentru toate momentele în care am crezut că putem face ceva despărțiți de El, că suntem cineva în afara planului Său pentru noi. Să începem să reconstruim, pas cu pas, fiecare colț sfărmat, fiecare fisură care aduce instabilitate sub călăuzirea lui Dumnezeu și cu inima întoarsă către El. Să ne întoarcem inimile către sursa vieții și să intrăm în rolul de responsabil pentru viitorul pe care îl construim azi, pentru mâinile copiilor noștri. Dorim ca de acum și până în zi de sărbătoare națională să continuăm să binecuvântăm această țară, să o purtăm în rugăciunile noastre și te încurajăm să o faci și tu împreună cu noi, echipa Rugăciune pentru Națiune. Doamne, te rugăm, ajută-ne să auzim vocea Ta, să fim sensibili la chemarea Ta, la șoaptele Duhului Tău cel Sfânt. Doamne, pune în inima noastră dragoste pentru aceste meleaguri și învață-ne să construim înțelept, să clădim trainic pe temelia care nu se va surpa niciodată, știm asta, pe credința noastră în Hristos Fiul Tău. Doamne, stârpește corupția din toate domeniile și învață-ne că acest lucru trebuie să înceapă de la fiecare din noi, de la cel mai mic și până la cel mai mare. Doamne, dă-ne înțelepciunea de a lua cuvântul Tău nu ca un simplu marcaj după care să ne ghidăm, ci ca literă de lege integral asumată. Când ne vom întoarce cu inima către Tine, vom avea responsabilitatea lucrului bine făcut. Doamne, nu vrem să fim incluși în planurile altora, ci vrem să avem planurile noastre. Așa că te binecuvântez, România, să fii țara în care copiii tăi să fie în siguranță, cu pace, cu bunăstare, cu un climat în care adevărata valoare să fie la loc de cinste, cu libertatea de a ne trăi credința părinților noștri în mod cuvincios și neîntinat, în lumină. Doamne, binecuvântează țara noastră cu o conducere care să fie conștientă că este în slujba poporului, care să aibă frică de Tine și de nimeni altcineva. Nu ne lăsa, Doamne, în rătăcire și în voia minții noastre blestemate și binecuvântează-ne cu lumină de sus, cu putere de înaintare. Vrem să spunem tuturor că ești Dumnezeul nostru, Cel ce ne-a răscumpărat, Cel ce ne va duce la ape de odihnă. Vrem să ne purtăm biruințele și prin credință vrem să pășim în binecuvântările Tale. În numele scump al Domnului Isus. Binecuvântează-ți și tu țara și ea va fi binecuvântată. Întoarce-te, România, cu inima către Dumnezeu și îți vor izbuti planurile.